Da. Și am revenit în episodul cu domnul Vlad, vă filmează nebunul meu, Vlad, după meu. Bine ați venit în cel de-al doilea episod al Adevăr și Provocare. 2. Te provoc de la Alex Diaconu, te provoc să faci un scurt video la Tătuș Vlad în care să povestești câte puțin din amintire noastre din școala generală. Pentru a-mi povesti ce s-a întâmplat în școala generală, adică asta e provocare, nu e provocare, e ceva, o întrebare adresată de către Diaconul Costel. Un fost Costel, un fost coleg. Bun, au fost niște ani foarte frumoși, mai ales din clasa 5-a când am cunoscut pe el și așa mai departe și am intrat în colectivul lor. A fost ceva foarte frumos, mai ales dacă îți mai amintești cu faza Fibroca misterii Willy Wonka cu Brașoveanu Robert, când fugăream prin clasă, când ne dădeam cu băncile care erau scoase din clase să fie schimbate, ne dădeam în curtea școlii cu gen sanie, când ne băteam joc de profesori, când noi cu ultima bancă în spatele clasei ajungeam în față, în rândul celorlalte bănci. Și la noi orele de curs erau o întreagă aventură. Ce să zic, aș vrea să mai întorc și eu puțin ani înapoi, să mai fie așa cum am mai fost, dar... Într-adevăr, să știi că e, cum să zic eu... E ceva foarte frumos, da. Mai ales clasele 5-8 și ceva de... No, dar și liceu. Liceu, da, dar e super frumos să fii cel puțin în clasele 5-8, e super șmecher. Mai ales că dacă clasa ta se desparte și într-un alt colectiv, obiectiv. Da, ca și cum ar fi un schimb de anturaj. Ceva de genul, da, numai că am avut anturaj și nu m-am avut. Integrat și tu într-un anturaj. Eu m-am integrat foarte bine, mai ales cu Cezar, cu domnișoara, doamna dirigentă, așa profesorul de fizică, dacă mai amintești, domnul Șurubaru, care când punea mâna pe masă se putea gura. Dar probabil avea măseli stricate. Nu, avea dinții de aur, probabil. Și putea aură. Da, e putea aură. A fost foarte frumos și sincer poate o să mai trăim măcar o dată, așa, măcar un memorandum al acestor ani când vei veni acasă sau când va fi o întrunire a clasei noastre care a fost înainte. Cam atât. Ok, bye. Da. Care aveam Marii oaște. Mănâncă pastă de dinți pe pâine. Dulce, dragă pâine. Asta o provocare să mănânc pastă pe pâine. Sau pe laptop. Sau pe... Ce pare? Una Sensodyne, se vede. O săriși pe mine. Asta este una felia de pâine. N-am să o mănânc toată, dar voi pune pe o bucată. Se vede, da? Sigur? Foarte sigur. Și ce trebuie să-i fac? O înghis. Pastă de dinți pe pâine. Pastă de dinți pe pâine. Da. Te sperii și în același timp și mănânci. Asta un Te provoc să-l lași pe Alex să te macheze. Partea cea mai frumoasă a lucrurilor este că trebuie să machezi. Și nu o femeie, ci un bărbat. Dar nu știu ce, nici nu știu ce să folosesc. Asta cred că Asta de la mama. Asta cred că este un un comentat acolo. Nu știu ce să ceva, trebuie să te la video. Și arătăm lumii ce putem face. Nu putem, nu facem. Da, da. Ia, nu știu. Nu, că după aceea se duce greu. Nu faci. Se duce greu, Alex. Alex se duce greu de la ochi. Caterin că se faci cu maică, dar nu. Alex, nu suporti. Dă-te tu cu ce asta. Lasă provocări. Să mă machez, da? Mă dai cu... Dar nu știu să apară asta. Mă mai dai cu... Avem un... Powered by Avon. Powered by Avon. Asta... Nu a fost folosit. Nu, ăsta e... Te dă mai exact unde am intrat pe cuvânt. Da. Sunt direct tipat. Machez. Bănuiesc că fondul ăsta de ten trebuie întins. Să albe barba? Așa. Vine mama asta. Lasă, nu toată. Aici al parcă sunt frumos. Nu, pentru ăștia care fac post. Și așa când îi tragem. Pentru o ședință pot. Așa, cu asta. Nu că să poți să dai contur la buzi. Noi o să încercăm cu acest rimel să-l mutăm la buzi. Dar nu mă dai pe buzi, măi. Da, mai am conturul înțeles. Merge?
să mori. Dar oricum nu e un concurs. Nu poți să faci concurs. Doamnelor, domnilor, neavând ruși această oră, facem așa ca un program. Noi avem contul aici. Stai și pentru cearcă necică e asta. Tot de la Lux, facem publicitate. La Avon. Ai, ce mustață neagră am. Nu! Dar cum să faci așa? Ce că tot învârți și să mai greu de acolo. Nu, stai vândă de acolo, să dea bine. Nu, știi că să ia, nu nimic, stai. Stai de sus. Bălea, atât, nu bălea în gură. Vai, Alex! Lasă așa. Uite ce este Miriam, hai să arătăm lucruri. N-am machiat aici, să apropiem, să apropiem. Aia. Dar lasă-mă așa. Te provoc să ieși pe stradă și să speli parbrize. Parbrize, nu. BMW-ul la avion. Hai, dar îmi dau cu clever. Ia. Ce îl dai? Le efect. Hai să arătăm lumii cu ce spălăm noi geamurile la mașină. Extraordinar. Mai cu talent. Să împingi o lumânare cu nasul. Înregistrează. O stingem cu nasul. Hai, copule. Se vede, da? Da. Se vede lumânarea? Da. Sigur? Da. Când îți zic să ai pauză, da? Apoi cea de-a treia provocare de la Gonvedă de Elisabeth. Plăcătușul Alexandru aruncă cu bani în public. Bani. Nu, stai. Sunt milionar. Sunt milionar. Să știi că putea să fii de la gagicheta. De la gagicheta provocarea. De la Gonvedă, Elite. Scrivă un carton în centrul orașului și vezi reacția trecătorilor. Cine este ea? Gigela. E o rasă foarte... Nu, dar nu înțeleg ce vrei să-i faci cu chestia asta. De ce o atârni Dar în nu, toată? așa e atât numai, că așa e prins să de abdomen ca să să nu lase fără aia. Să nu doară stomacul. Da. Dar poți să scop puțin la pare din parcă și așa fac ca o Dai! Dai la vale! Dai! Hai linie, show! Mai tare că nu se aude. Stai că să... Stai, așteaptă că Gisela... Gidela! Stai! Hai ușor! Ușor, Hai Gisela. că avea o mâncat! Gisela... Din abdomen. Vezi să arunc ceva! Hai, lasă-o, plimbă. Puși tu! Aici e! Vezi că se rupe Gisela. Nu, lasă-o, dar nu-i. Gidela! Hai, Gidela! Zi-mi că sunt oameni în spatele meu. Nu, sunt. Dă-i mașaler. O botezat-o Gisela. Poftim? Stai! O botezat-o Gisela. O cheamă Gisela. Hai la un frate mică! O nebunie, doamnă. După aceea să ți carton răcit! Hai, Gidela! O antrenăm. Hai, poate! Gidela! O antrenăm. Hai, dă-o, plimbă. Hai că să mâncărești cu pinăpuții! Hai, Gidela! Hai, Gidela! Hai, Gidela! Hai! Tu cine simțit ești tu? Gata. A doua provocare de la Elena Ramona. Te provoc să mănânci ciocolată cu muștar. Aici avem muștar cu hrean bunătăți de la bunica. Așa. Și aici avem
Este Milka, iată-i vaca bunicuței de aici. Da, ce chestii. Așa. Dar mai sus ridică. Așa. Uite. Stai. Stai Ține. că tremură mâna, vezi? Se vede, stai. Ciocolată cu muștar. 3, 1 și... Mănânc-o. Deliciosa. Serios, picant, bă. Da, uite. E capul meu. Bă, numai că picant mustarul. Nu-i play. Mâncați un ingor și scortușoară, mai. Lasă așa. Scorțișoară, sper să se observe. Una lingură. Hai noroc. Scorțișoară. Hai noroc. Până la fund. Știi să o înghiți, nu? Bă? Aici avem scorțișoară. Da. Hai. Se observă, are Hai, bă. lei și Da. Și vă mulțumim că ne-ați susținut și ne-ați primit clipurile și ne-ați apreciat și v-ați abonat la canalul nostru de YouTube și vă așteptăm cu noi provocări.